Am continuat, trebuie să... Nu, am zis dacă continuă. Joacă. Ok, hai. Vorbești tu mai tare. Bine, vorbesc mai tare. Ce? Oh, papă. Oh, îl papă timp și pe ăsta, frate. Mamă, e tita mai omul. Oh my god! Băi, aș fi bun de Tăpătim! pupat. Știu, era bun de pupat. He. Blobu. Bă, uite, bă, ăia roșii au 372. Ce? Adică noi. Noi avem 640. A meu! Nu. Tiu. Te-a păpat? Da, și revenim pe o scurtă pauză. De ce? Ah. No. Și ne recombinăm! Yay! Nu. Nu, ajutor. Teleportul m-a salvat. Boss, bagi joc de mine. Abasa. Ai, măcar am rămas cu ceva. Oh, n-am mana. Oh my god, nu. Oh my god, nu. Ah, nașpa. Ok. Continuăm. Și continuăm, nu. O să trebuiască să mă muși aici. Îmi scoți laptopul de la încărcat să-ți fie rușine. Hai, mai taci. Și unde mai vrei să stau? Stai puțin. Aici, unde vrei să stai? Stai puțin mai încolo, nu mai. Așa, bun. Oh. Hai să stăm așa la masă. Așa, vine și și îmi dau pri videoclipul. Pot niște am pus. Și mi-a ieșit. Și bine ați venit la al doilea episod de Nebulos cu XXTony 10. Haideți să începem. Ok, să ieșim. Nu, a ta. Da. Crezi eu. Poți crea. Ai creat? Da. Ieși mai într-o dată. Bine. Și unde e? Bă. Uită-mă. Da. Hai că suntem 3 din 7, mai sunt 4. Gata, te-ai băgat. La tine arată colorat? La mine n-arată. Îmi schimb și-o skin-ul. Tu ce level ai? Nu știu. Meu. Oh, uite, unul bun. Noi suntem pe ultimul loc. E, da. Tu nu știu ce... Noi ce echipă eram? A, noi eram albastru pe bune. Ce crezi, că noi eram roșu? Da. Mi-aș fi dorit eu. Toți care s-au băgat, toți playerii s-au băgat în albastru. Da. Nu. M-aș păpat. Hai, mă.
Oh, bun de pupat. E, las. Da, avem 320 în echipa în picioare. M-am făcut și eu de 150. Stai să vezi acum cel pap ăsta. Nu! Cream că sunt egal. Îmi dau spune pentru unul care nu e la mine în echipă. Care e la mine în echipă. Ne splituim și... Ne splituim. Câte puncte ai? Puțin, uite-te și tu la mine. Nu! Eu zic tu, eu. Nu-i dă bine, nu-i dă bine. Oi, nu-i dă bine, nu-i dă bine. Și hai să terminăm episodul de astăzi. Oh, punctuleț. Pa, pa!